Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă întâmpin cu același mesaj de suflet. Sunteți minunați! Astăzi fac citirea pentru vibrația cifrei 6, armonia sau agresivitatea, frumosul sau urâtul. Eu spun că cel mai bine este în mijloc, echilibrul. Avem în tarot cartea Îndrăgostiții, care evident că are legătură cu sufletul, cu relația, cu unica iubire, cu unica direcție, dar implică de asemenea și opțiunea de a alege. Alegerea, decizia pe care trebuie să o luăm. Nu pe care putem să o luăm, ci trebuie să o luăm. De ce trebuie? Pentru că altminteri, acel obstacol sau acea provocare, care acum poate ne dă bădăi de cap, va rămâne prezentă în viața noastră până când acest trebuie se va transforma într-o acțiune. Este o zi în care putem atinge armonia, evident, prin luarea unei decizii care să ne ajute și să ne avantajeze pe toate planurile. Iar aici, în Lenormand, avem norii. Nori care înseamnă ceva de scurtă durată, o perioadă temporară, evident, după nori apare soarele. Este o situație care poate apărea dintr-o dată, ține puțin și dispare. Însă, acest nor poate întuneca aici alegerea noastră. Drept urmare, putem să fim vigilenți și să ne dăm seama că astăzi este despre armonie și despre echilibru, că poate alegerile noastre ar trebui să fie luate dintr-o perspectivă prezentă, dintr-o perspectivă clară, corectă și echilibrată. Uitându-mă la aceste două cărți, îmi vine în minte citatul lui Lev Tolstoi: dacă cei tineri ar ști, dacă cei bătrâni ar putea. Este ca și când vă aflați în pragul unei decizii sau poate situația din viața voastră, indiferent de situație, necesită o schimbare și voi hoinăriți așa în neant, fără o direcție foarte clară și văd și ceva teamă, evident, în acest vârtej în care posibil unii dintre voi să fiți prinși. Nu este o vibrație rea, din contră. Este ceva de scurtă durată, este posibil o energie care astăzi să vă învăluie pentru a vă ghida către direcția potrivită. Indiferent de decizia pe care astăzi o luați, citatul lui Tolstoi spune doar: ia o decizie. Bună rea? Ia o decizie. Pentru că bună rea, crezi tu că este. Să vedem mai departe. Pot avea aici importanță datele 20, luna noiembrie, 19, 10, 28, 82. Acestea sunt datele lui Tolstoi. Poate vă ajută. Calm. Da, dragii mei, este o zi pentru calm, dar o zi în care poate este indicat să nu luați o hotărâre accelerată într-un moment de furie. Radiem. Soarele, v-am spus. După nori apare soarele. Îmi fac cărțile pe plac de fiecare dată. Soarele acesta apare într-un moment în care voi sunteți liniștiți. Nu plecați astăzi urechea la nimic care să vă creeze disconfort. Dacă, nu știu, întâmpinați vreo situație în care cineva vă supără, rămâneți în echilibru, rămâneți la viața voastră, la rutina voastră și lăsați să treacă. Instinctul, lupul, haita, mai ales în familie. Poate cineva din familie care are așa niște convingeri separate de ale voastre să încerce să vă stârnească astăzi.
Poate astăzi trebuie să fiți foarte calmi pentru a vă auzi glasul sufletului. Există voce interioară. Cine nu a auzit-o niciodată nu a fost suficient de calm sau nu și-a dorit să o audă. De foarte multe ori să știți că noi știm. Mintea însă, atunci când știe ceva, pune o etichetă. Îmi convine, nu-mi convine. Dacă rezultatul nu-i convine, mai continuă să sape până ajunge la un rezultat care parcă îi este mai plăcut. Acesta este instinctul, intuiția. Prima idee care îmi vine în minte. Și meriți iubire, ești iubit. Iată, arcul săgetătorului. Unii dintre voi aveți de luat o hotărâre în povestea de iubire, ca de obicei, pentru că dacă ar fi totul roz, nu v-ați uita la mine sau la acest gen de citiri, presupun. Deci aveți de luat o hotărâre sau vreți să știți în ce direcție să o luați, dacă să rămâneți pe loc, dacă să avansați. Ce vă spune intuiția? În ce direcție să o luați? Alții dintre voi, pentru că am arcul aici și săgețile de la 8 de bâte, așteptați o comunicare care în acest moment nu există, iar voi nu știți ce se întâmplă, nu știți ce să credeți. Iar aici aceste două cărți spun, bazează-te pe instinct. Acum este iarnă, dar vine vara. Adică până la vară, pentru că avem 6 zile, 6 săptămâni sau chiar 6 luni, vei afla răspunsul. Mai departe, au apărut deja la relație. Cărți bune, măi, cărți bune. Haideți să vedem. La relație vă este frică să spuneți ceva. Vă este frică să vă desprindeți dintr-o poveste. Vă este frică de schimbare. Vă opuneți unei schimbări aici. Diavolul înseamnă putere, înseamnă că mi-am dat puterea, îmi este frică să merg mai departe singur. Lumea înseamnă progres, se închide un ciclu nefavorabil mie, în iubire, în relația de iubire și merg mai departe, dar am curaj. Foarte mulți dintre voi nu aveți controlul asupra vieții voastre, foarte mulți dintre voi vă temeți să spuneți cuiva ce doriți. Pe de altă parte, aici aveți de a face cu o persoană care, da, poate fi narcisistă, dar în egală măsură este foarte fricoasă. Foarte fricoasă. Iar modul în care s-a prezentat în viața ta până acum este fix din această frică, pentru că nu știe cum să evolueze, nu știe altă cale. Pentru alții dintre voi, închideți, închideți un bruiaj, ieșiți după o linie temporală și puteți intra pe alta care să vă ajute și să nu vă solicite atât de mult. Ca semne astrologice văd un impact foarte mare pe semnele cardinale. Rac, Capricorn, dar și Săgetător, pentru că îl am implicat aici. Poate cineva te-a făcut să te simți mic sau prin modul în care ți-a vorbit de-a lungul timpului te-a făcut să te simți neimportant, nevăzut, neapreciat. Însă aici este vorba despre a ridica ceața din mintea noastră, a ne șterge lentilele și a vedea că de fapt valoarea noastră există. Aici, din povestea aceasta, poate să iasă soarele. Să vedem în ce direcție. Prin liniște. În acest moment, în această zi, este o oportunitate să meditați, să încercați să vedeți de ce vă este frică. Pentru că pe această vibrație de 6 lucrurile pot fi foarte bune sau foarte nebune, mai puțin plăcute. Aș evita să spun o comunicare în această direcție, dar aș lua intern o hotărâre ce să fac mai departe cu viața mea. Uite că puteți să evoluați, uite că puteți să mergeți mai departe.
Pe de altă parte, persoana pe care o vedeți voi așa șarmantă, plină de succes, pusă pe un piedestal, urcată la rang de ideal, nu face bine în acest moment. Nu face bine. Nu este chiar deloc bine. Ba mai mult decât atât, se teme că v-ați ridicat deasupra lor sau se teme că și-a pierdut controlul asupra voastră. Pentru cei singuri, o persoană pe care nu ați mai văzut-o de foarte mult timp sau cu care nu ați mai vorbit de foarte mult timp, poate astăzi să vă transmită un mesaj de iubire. Cavalerul de bâte. Cineva se trezește astăzi plin de pasiune și determinare să facă ceva. Pe de o parte, voi sunteți la un capăt al firului și așteptați o interacțiune cu persoana voastră iubită sau, dacă sunteți deja căsătoriți, așteptați să se ridice acest nor, să se facă lumină într-o privință care v-a dezamăgit, parcă v-ați fi gândit la o separare sau vă simțiți singuri și trădați, iar pe de cealaltă parte această persoană este împietrită. Acțiunile din viața voastră aici i-au surprins, nu știau că sunteți atât de puternici și i-ați dezarmat. Poate și voi păstrați tăcerea aici cu 4 de spade. 4 de spade pentru mine înseamnă nu comunicăm. Unii dintre voi s-ar putea să nu comunicați cu persoana iubită din orgoliu. Alții dintre voi s-ar putea să vă recăpătați acum puterea, să vă readunați, să vă adunați după vreun conflict, vreo interacțiune care v-a dezamăgit, aș putea spune. Însă, aici la bază sunt niște intenții plăcute, sunt sentimente. Regele de spade. Ordine și disciplină. Persoana la care vă gândiți voi acum, dacă păstrează tăcerea, o face pentru că este frică și pentru că nu are argumente cu care să vă răspundă sau argumente cu care să justifice ce s-a fi întâmplat acolo între voi doi în acest moment. Însă atenție că este o persoană cu darul vorbirii și este o persoană care știe să manipuleze situația foarte ușor și să o întoarcă în favoarea sa. Și voi, la capătul firului, sunteți regina de spade. Iată, dragii mei, că între voi, într-adevăr, există o conexiune, dar în acest moment conexiunea este rece. S-a pierdut conexiunea, s-a pierdut instinctul, s-a pierdut simțirea. Parcă v-ați îndepărtat. Nu vă temeți, nu vă necăjiți, pentru că iese soarele și încălzește această situație. Cum? Fiecare are liberul arbitru să asculte, dar trebuie să ascultați dintr-un loc liniștit și prin a înțelege că ce spune celălalt nu este treaba mea, că ce spune celălalt nu este cum sunt eu pe interior, că percepția celui de lângă mine nu mă definește. Regele și regina de spade spune, suntem suflete pereche, este ok, avem foarte multe lucruri în comun, avem pasiune aici, dar poate este un moment în care fiecare dintre noi, la capătul propriului fir, trebuie să își redescopere sinele, să-și redescopere încrederea în sine și poate de aceea în acest moment avem aici parte de o mică separare. Pe de altă parte, pentru cei singuri, să știți că acum, dacă din liniștea aceasta manifestați, veți manifesta pe cineva compatibil perfect cu voi, pereche potrivită. La planul material avem 9 de cupe, nebunul și 10 de bâte. Îmi este frică, din nou, teamă că nu sunt suficient de bun sau că nu mai am suficient de mult timp la dispoziție sau energie să fac anumite lucruri. Pentru foarte mulți dintre voi, situația în care vă regăsiți acum își găsește soluția potrivită, da? Vine pentru voi aici împlinirea unei dorințe la care v-ați rugat foarte mult timp, pentru care v-ați rugat foarte mult timp. N-a fost un drum ușor, ați trecut peste niște provocări, dar nebunul spune că acum trebuie să aveți încredere. În egală măsură, dacă aplicați la un serviciu nou, atenție, uitați-vă la experiența din trecut. Să nu vă încredeți foarte tare, să nu fiți naivi, pentru că nebunul se și aruncă în prăpastie.
Adică este bine să rămâneți și aici în echilibru, oricare ar fi alegerea pe care o veți lua astăzi. Încercați să nu gândiți cu emoții temporare, în sensul următor: mă încânt acum că totul este superb și apoi când ajung acasă îmi dau seama că de fapt stai, că povestea poate e puțin diferită față de ceea ce am proiectat eu atunci din bucurie sau din vreo emoție impulsivă, trăire impulsivă. Să vedem mai departe ce mai poate apărea aici. Ce este cu 10 de bâte? Depășiți într-adevăr și un obstacol mic financiar aici. Veți găsi o soluție așa cum aveți nevoie, dar din nou nu vă asumați niște riscuri inutile. Nu știu, niște dobânzi mai mari dacă doriți un credit, chestii de genul acesta, ca să fac referire la ceva. Competiție. Da, s-ar putea unii dintre voi să acceptați cu foarte mult entuziasm o promovare, să spunem, pentru că a fost o poziție foarte mult râvnită foarte mult timp, dar să descoperiți că de fapt peste ceva timp nu este neapărat ceea ce vi se potrivește. Deci, sfatul pentru astăzi este echilibru. Judecata. Judecata spune, da, într-adevăr, vei avea ocazia să o iei de la început, ai această ocazie, îți reapare în viața ta ocazia de a face lucrurile pe care ți le dorești, de a încheia un conflict, poate pe planul financiar, sau de a ieși din niște provocări financiare, dar atenție să nu fii naiv. Iar la planul emoțional gândesc prea mult. Această carte este această carte. Evident are o altă cifră pe ea, dar aici vorbește despre o schimbare. Mă gândesc la o schimbare și mă răzgândesc. Mă gândesc și mă răzgândesc. În engleză îi spune overthinking, adică mă gândesc prea mult. Iau problema pe toate părțile și o învârt și o rotesc și tot nimic nu înțeleg. Pentru că am o dorință foarte mare, am o intenție foarte mare. Aici, în sufletul meu, sunt niște acțiuni. Intenția mea este de a cuceri lumea, dar lumea într-adevăr este la picioarele mele, însă o cuceresc pas cu pas. La nivel emoțional aici, aceasta este energie de vărsător. Cred că trebuie să vă liniștiți un pic și să vă îndepărtați de o problemă, să eliberați tensiunea emoțională în care vă aflați și să încercați să priviți lucrurile printr-o perspectivă mai ușoară, mai liberă, nu așa încordată, pentru că deciziile pe care voi le veți lua, iată 5-5, produc o schimbare stabilă în viața voastră. La nivel medical, pot fi așa: ușoare probleme cu dantura, dureri de cap, migrene, sinuzite, poate probleme pe la articulații, ar mai putea fi aici ficatul, sau pur și simplu să vă fie corpul încărcat așa de toxine, să nu procesați bine. Apă. Este nevoie de foarte multă apă. Aici energia este foarte uscată. Poate nu dormiți bine noaptea și vă treziți cu dureri de cap din cauza că umiditatea în camera în care vă aflați sau în care dormiți este scăzută. Am văzut efectiv aparatul, am uitat cum se numește, îmi scapă și mie lucruri, cu umiditate sub 40%. Deci vedeți cum rezonați. Există remedii. 6 de cupe. Îmi doresc o revenire. Aici am o întoarcere a unei iubiri din trecut sau gândurile mele sunt în trecut la cineva cu care am crezut că pot să construiesc foarte mult și cu care acum mă gândesc cum aș putea să o iau de la început. Păi foarte simplu, cuvântul schimbării. Dacă vântul schimbării acum vă pune față în față cu această persoană, voi, fix în acest moment, veți fi cu norul acesta în cap și cu tendința de a vă îndepărta, probabil, pentru că aici este un singur lup, s-a îndepărtat de haită, deci o separare există. Separarea aceasta se poate topi, da? Energia, spațiul, vidul dintre voi se poate diminua, dar va ține de o alegere. De o transformare. Sunteți într-o perioadă de tranziție și de revenire, fie voi în viața cuiva, fie
cineva revine în viața voastră, dar acest cineva are de depășit o lecție a maturității, să știți, o lecție a curajului, să știți, și o lecție a controlului sinelui, da, sinelui. Pentru că între voi doi au rămas lucrurile ca în deșert, pustii. Adică ați dispărut ori voi din viața lor, ori ei din viața voastră, așa, cumva, de azi pe mâine, fără urmă. Și acest lucru a creat disconfort de ambele părți, să știți, nu numai vouă. 10 de monede. Dar aici este rost de stabilitate, rost de familie sau poate provocările pe care le aveți pentru alții dintre voi sunt de natură financiară. Și nu știți cum să reveniți la un statut social mai bun ca cel anterior sau la un buget mai atrăgător, nu știu cum să-l numesc, la o situație financiară mai bună. Lucrurile acestea revin asupra voastră, dar încercați să vă... Perioada asta, da, de 5 de cupe trebuie îndepărtată, adică las în urmă. Asta spune doliu, iar aici este moartea. Las în urmă ce nu mi-a servit și o iau pas cu pas de la început, pentru că aici revine iubirea în viața mea și revine chiar și persoana la care eu mă gândesc. Evident, nu pentru toți dintre voi. Depinde de decizia pe care o luați voi și ei. Să știți că realitatea voastră alături de cineva este compusă din două părți, voi și ei. Avem la nivel general hoțul, atenție, da, v-am spus, să nu vă păcăliți singuri, să nu vă încântați și apoi să regretați. Avem nuntă, uniune, iată că decizia voastră are legătură cu uniunea dintre voi sau uniunea dintre doi oameni. Cel mai bun loc este acela de calm. Să gândiți lucrurile calm. Un pic de rigiditate aici, iată, într-o tranziție unde apare și moartea. Îmi este greu să fac ceva anume, trebuie să renunțați la această rezistență. Deci femeia de aici nu vrea să coboare. Rămâne în flăcări, vede că arde și ea opune rezistență, rămâne acolo. Trebuie o acceptare a situației și apoi hai să vedem. Nu o să rămânem în situația asta toată viața. Apare progresul, evident. Și aici avem bărbatul, domnul, lordul. Deci această persoană va veni către voi când se va simți pregătită. În acest moment este pe loc, vă ia în considerare, se gândește la voi, se uită înspre trecut, dar are bățul pus în pământ. Da? Analizează și voi și ei analizați o decizie. V-am spus, la ei este foarte multă frică. La voi... cred că un pic de mândrie combinată cu tristețe, combinată cu frică de asemenea, poate cu regret, trufie, mândrie. Vi le arăt și vă spun cu sinceritate ca să știți cum să calculați lucrurile. Aici, într-adevăr, posibil, unii dintre voi să fie avut și parte de niște energii negative din jurul vostru care au contribuit cu tărie la situația în care vă regăsiți sau, atenție, da, la niște oameni care astăzi vă transmit niște lucruri care nu vă avantajează. Și soția. Dragii mei, decizia va sta în soție, în energia feminină. De partea aceea interioară din voi care recunoaște emoția. De acolo veți lămuri situațiile, de acolo veți manifesta. Mai iau una și gata. Bani. Bani. Atenție la semnarea
unui act adițional, să nu vă păcăliți cu oferta, atenție la bani pur și simplu, când plătiți ceva, să luați restul corect înapoi, atenție dacă faceți vreo achiziție, nu vă încântați foarte repede să dați click să faceți o comandă online, că sigur, dincolo era mai ieftin, știți vorba, deci atenție, precauție, da? Luăm și talismanele. Talismanele, cu credință înainte, am așa, v-am spus energie de vărsător, am simțit astăzi, uite-l că a ieșit, rac, energia feminină va rezolva și balanța, calmul. Berbecul, va trebui să luați o decizie și să vă asumați dacă vreți ca lucrurile în relația voastră de iubire să funcționeze bine, să fiți cu băgare de seamă, după cum spuneam, la o undă și o vibrație din aceasta mai... hiena este supraviețuitoare, dar este și așa într-o vibrație mai joasă. Să fiți atenți, da, în jurul vostru, că e bine să fiți vigilenți. Am albinuța, deci lucrurile vor fi roditoare în iubire. Sănătatea este ok, atenție la palpitații. Aveți succes în relația voastră, există iubire, doar că nimeni nu-și asumă, nimeni nu vede, nimeni nu recunoaște. Eu te iubesc, tu mă iubești, dar nimeni nu știe că noi ne iubim. Acest fulg de nea, situația înghețată care se dezgheață, posibil să fiți separați chiar în țări străine sau posibil unul să spună ceva și celălalt să înțeleagă altceva. Uite și a doua coroană, deci sunteți o pereche potrivită. Karma, am vorbit despre ea, închideți o situație din aceasta toxică și inițiala I. I. Interesant. E interesant. Hai să mai iau câteva. Ce am mai luat aici? Un trandafir și uitați aici că băiețelul acela cu frică avea un trandafir. Deci cineva vă transmite vești, vă face cu mâna. Vedeți că vă transmite, nu știu, pe mediile de socializare sau poate primiți în gând așa vreo idee sau auziți vreun cântec. Cineva se gândește la voi, se conectează cu voi instant acum. You, tu. Inițiala U a mai apărut în plus, trifoiul cu 4 foi, deci noroc, această pauză dintre voi, această karma, a fost o binecuvântare. Când o să o înțelegeți exact și lucrurile se vor așeza în viața voastră, veți realiza că de fapt așa a fost. Ca semne astrologice avem la relație Pești, Fecioară, Berbec, Gemeni, Balanță, Vărsător, Săgetător și Capricorn și Rac. La partea de plan profesional avem Scorpion, Pești, Vărsător, Săgetător și Pești, iar la partea aceasta emoțională avem Fecioară, Scorpion, Scorpion, Taur, Berbec și Vărsător. Multă energie cardinală, v-am spus, deci vor apărea fel și fel de evenimente care, sau lucruri, sau e de ajuns și un lucru, că este vorba despre doar o zi, care vă vor pune în fața unei alegeri și a unei tranziții pe care o aveți de făcut către armonie. Eu vă îmbrățișez tare mult cu drag, vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept și data viitoare alături de mine. Să fiți bine, să fiți iubiți și sănătoși. Pa, pa!